Salutare, oameni buni! Astăzi Minecraft. Da, ne jucăm din nou Minecraft. Am continuat de unde? La primul videoclip, How to Survive. Să spun la mamița mea toate să le editez title-ul. Să scrie mami, How to Survive. Minecraft How to Survive Part 1. Pentru că asta e Part 2. Dar nu mă gândească fac partea a doua. Și acum, în caz că mă duc pe harta asta, am și golul. Golul meu, fă un pat. Mor. Gata. Nu. Mor, cosmarule. Da, acum mă bat cu un slime. De început de videoclip. Ei. Deci eu am 3 goluri. 1. Fă un slime block. Am 2. Fă un bed. Al 2. Iete o mică căptură de lemn. Sau direct pe un chest. Vedeți, avea nevoie de o oiță. Pa! Uite-te, bat! On me. Bine că primești mâncare. Mă uita că nu pot zbura. Hei, slime! Vină la tata! Tickly, tickly, tickly. Time for you to die. Time for you to die. Because you're made of D. Holy moly macaroni. Niște copii de slime. Pentru că trebuie să le secundat. Decât iau un gol. Fă un slime block. În caz că nu reușesc toate 3 golurile, o voi întreba pe mami ce să trebuiască să fac, pentru că încă nu știu. Și în niciun caz voi face un face reveal. Numai decât voi cereți o grămadă face reveal atunci. Deocamdată în caz că nu folosi facecam-ul la să pun niște ochelari de soare, să-mi pun aia neagră, ceva încât îmi acopăr fața. Ok, am destul pe un pat. Primul gol, sigur că am început un slime block, nu știu. Slime block, bifat, bed, bifat. Ok, am 2 chestii. Nu am nevoie să înțes și de o cățuță. Test. Să
Acum este timpul să fac niște stairs pe o căsuță. Știi să-mi scap din chestiile mele din inventory. Asta, da, asta, da, mâncarea, astea, da. Păunel, poți să-mi iei, astea, da, asta, da, asta, nu, asta, nu. Poți să o iei pe asta. Cred că sunt gata. Dacă tot trebuie să ai pe un chest. Acum trebuie să craftezi un crafting table, pentru că casa are nevoie de un crafting table. Altfel nu-i cața. Da. Ții că tot trebuie să aibă acest slime block în ea. Deci, da. Porc nu arăta fundul tău. Nu-i frumos de partea ta. Ok. Get off of my flipping coffee. Nu să-mi pe până engleză dacă e. Let me get my steel pen. Nugget. Chicken nuggets. Room. Hunt out. Duck. This duck. Nu crafting table. Nu că crafting table, uite, este atât de trece. Acum crafting table-ul este. Ce-mi spus asta? Deci da. Eu nu știu de câte ori am murit pe harta asta. Da. Text speed. No. You're illegal in my country. Studem pe cât. Bă, mă miră că am uitat. Eu n-am uitat, dar de-abia acum îmi dau seama. Oh, nu, și trebuie să fac și ochi. Ți-am uitat de asta. Vedeți, băieți și fete? Ce uituc sunt. Fac un double door și eu. Door să e. Până atunci. Pa. Please and thank you. Apropo, am creat o muzică. Te rog, mori, că mă încurți. Ok. Am creat acest tip de beatbox. Nu știu dacă chiar are beatbox. Spuneți-mi voi ce credeți că e în comentarii. Ok, să încep. V-a plăcut? Dați un like în caz că v-a plăcut. Mult lemn, categoric. More wood, please. Please and thank you for more wood. Asta contuiesc o cață. Asta contuiesc o cață.
Dar uitați-vă la casa mea. Ține parate viața când câte eu filmez. Pentru că altfel eu nu sunt normal. Mie nu-mi place asta să cânt. Uneori, că nu vreau, dar mă apucă cântecul. Și asta se întâmplă, da. Fac o muzică, după aceea o cânt. Și acum pe YouTube atai bine să nu primesc copyright. Mi-am rupt picioarele. Poate că asta e puțin mai mare. Da. E frică să nu primesc un copyright claim. Te rog, YouTube, nu fă asta. Pentru că altfel ați distrus visele de a deveni un YouTuber. Da, un YouTuber. Un YouTuber acum se dansez. Bum, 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 dance. Da, asta fac pentru că mă plictisesc. Că mă plictisesc, mă apuc să cânt. Heva, că la ce te uiți. Te rog, dă-te din cale. Altfel eu te voi distruge. Să-ți iau pielea, să-mi fac un set de armură de piele. Te rog, pleacă de aici. Ne-au o lovitură. Acum că te-am lovit, acum trebuie să te rog să te pot. Papa că... Haide, oprește-te din fugii. Mulțumesc pentru că mâncare. Dar acum să mă duc în casă să dorm. Fain, frumos. Noapte bună! Yeet, my bed! Also, if you want me to build a giant pillar in the sky, then I don't know what you want left. Mă țin puțin tont. Că n-am craftat uți. Adică eu eram, ați să construiesc o casă. Și imediat creierul meu era, n-ai nevoie de uți. O direct era, ai uți. Dar parcă aveam uți în inventar. What the flip? Well, I'm feeling a little bit dumb. But it's a little bit, not a lot. Put a gold to us. No, I don't want my butter winget to be touched. Nobody touches my butterfinger. V-am mai citit episodul ăla din The Simpsons. Eu l-am văzut pe YouTube. Că eu m-am uitat la serial, la undeva pe un canal. Acum i-am uitat numele. Uite, vino în inventarul meu, altfel eu te voi arde în foc. Oh nu mai am flint and steel. Uite. Mi se face puțin foame, atunci mănânc oaile pe care le-am omorât. Tu ador. Mamă, cât de flămând am fost! Am mâncat nu știu câte oi! Mă, asta numesc eu un flământ, că mănânc o grămadă de oi. Oi. Oi, tata! Dar, apropo, știați că unele videoclipuri de ale mele nu au fost postate și din data mi-a luat atât de mult să postez încă unul. Da. Apropo, ce mami are un canal de YouTube unde face unboxing-uri. Da. Are doar un videoclip deocamdată. Da, nu.
Dar dacă vreți să mă vedeți pe mine în unul dintre videoclipurile ei, dați-mi un like. Serios, atâta cer one flipping like. This is all I ask for. One flipping like and I go in one of her videos. No. Well, time to destroy more nature by breaking and literally breaking the train heaven and rebel is Woody from him and then take him and make some wood. Am încercat să nu spun anumite chestii care mă face demonetizat videoclipul ăsta. I don't want my videos to be demonetized. Oh, mamă, câtă copacul! LOL! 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 E ca prima dată să spargi partea de sus la un copac cu vine. Sparge două vine-uri și gata. Acum pot să tai tot copacul. Și acum îl bag un copțel. Un copțel de copac, am bătut copacul. Te rog, iertați-mă că trebuie să fac asta. E doar... pe mine nu mă interesează cu ce distrug un copac. Exact aceeași chestie. When an ex come to top sticks, get the out of here. Get out of here. Okay? Chop, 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 chop it in, chop the wood. I think it's scream. Copacul mai e. Hei, dă-mi puțin wood înapoi. Altfel te voi tăia și tu nu vei mai exista. Dă-mi wood-ul acela. Ce mai este timpul tău să fii tăiat. Bye forever. O să am grijă de copiii tăi să fie tăiați. Cred că mi-a dat un copil când nu a apucat să termine sentența lui. Sentența mea când am spus să fie tăiați, cred că el imediat a făcut un infart. Și din data a dispărut dintr-o dată. Cred că a făcut un infart când i-am supus la copac. Ca să mă asigur că copiii lui sunt tăiați. Cred că a făcut literalmente un infart. Uite, a făcut. Adică, what the flip? What the dog doing? I don't know. 21? Încep să spun meme-uri. Sau astea. Ok, nu mă întrebați, eu nu știu nimic despre memes. Okay. Tot ce știu e că videoclipurile pe care le văd pe YouTube îmi plecă astea. Te rog, nu spamați în chat cringe. Și deja îmi dau seama că unul dintre voi ați să scrie cringe în comentarii. Eu încerc să fac videoclipuri cât de mult non-cringe.
vedeți, oameni buni. Deci în caz că fac un creative video. Nu-i... E din cauza că eu n-am simț sau sunt oboțit. Sau direct. Am chiar să fac un videoclip, dar tot trebuie să-l fac pentru oamenii mei abonați. Dacă vreți, abonați-vă, dacă nu vreți, nu vă abonați. Nu vă forțeți să vă abonați. Eu nu mă rog pentru abonări, dar dacă vreți, puteți să vă abonați, oricând. N-am nicio problemă, puteți să stați de abonați, dar ați îmi pierde din videoclipuri. Eu doar sunt un copil cu un vis de a deveni un YouTuber, care mi-a întâlnit că sunt pe YouTube, dar eu vreau să știu cum se simte să primești un play button. Adică în caz că primesc un play button, chiar dacă e din ăla la metalic, chiar dacă e nu știu cum, dar voi fi fericit. Care tu ai să te găsești. E să fii fericit. Ce ai deja? Să fii fericit măcar că sunt pe YouTube, pentru că alții au telefoane și se doresc de YouTuber. Nici măcar nu știu ce e un YouTuber. De ce nu mi-a făcut o lopată? Stupid. Na, 21. Sigur, am uitat de o lopată, că nu am uitat să trebuiască să țap în joți, dar mă simt din nou puțin tont, pentru că n-am făcut-o, ok? Nu îmi fac un wood în țoară. Aia va fi o consumare de... Pentru cât am... Bă, nici măcar nu știu pentru cât. Nici măcar nu mă interesează să verific. Tot ce vreau e ca voi să vă placă videoclipurile mele, chiar dacă sunt atât de lungi încât nici măcar nu mă... It's not even worth it to look at them. Și acum, eu nu știu cum să fac coal. Whatever. Nu știu cum să am o sursă infinită de coal. Dar va trebui să-l folosesc. Are griză. Let's see what I can fit this hole with dirt. Cred că să am mult dirt. Wait. Trebuie să fiu tu. Don't care, I don't know why. Shut up. Half wood. Cred că v-am luat pe ce surprindere. Eu acum am creat pathwood. Wood, but it's a path.
Doar imaginează-ți în caz că ar exista un Minecraft challenge. Minecraft challenge, but you can only touch path. Ar exista mai multe tipuri de path blocuri. Și cred că ar folosi un mod încât să fie acolo anumite tipuri, alte tipuri de path blocks. Ar fi path wood. Oh no. Aparent trebuie să fac manual. Deci să mă explodeze nu în caz vine un zombie și mă omoară fix în acest moment. I'm gonna literally go nuts. Like literally I will go insane nuts. I don't know how you want to call it, but I will literally insane. I'll be so angry that I was about to literally bit by fight the living out of a cow. Like, I don't know how you put it, but I will beat the meat off of a cow. Ok, îmi doresc să mă pot da pe creativ. Gata! Trebuie să fac asta. Make a run for it! Make a run for it! Yiddly, make a run for it! Make a run for it! Vaca să mă omoară. Presimt eu. Dacă e din cața asta. Dacă e să vină un skeleton într-un. Să popo! Eu am făcut anumite videoclipuri diferite. Hey, Carl, turn my head. See something. Ow! Ow! What the flip? De ce faci? De ce faci acest sunet slime? This can make me uncomfortable. Sorry. Deci, oameni buni, până că nu termin cața, podeaua măcar de la cață. Să nu opresc filmarea. Ok, pa! Că m-am enervat destul.